salutare toată lumea! Numele meu este Alex. Și al meu este Andrei. Este un nou episod din Neighbors from Hell. Da. În levelul ăsta va veni la baie, nu? Da, vine jos măcar. Duc jos, da? După aia scrisorile. Ai grijă, ia scrisorile. Hai. Nu, mai întâi pune aia cu maică sa. Apoi maică. Nu dai și fraier. Că mai trebuie să planifici tot planul. Acum trebuie să faci și cuptorul șmecher, trebuie să-i faci și cuptorul. Hai, fă cuptorul. Acum are nevoie de bandaje. Să pune o. Hai. Nu! Hai, mă, Alex! Acum uite-te la tot ceea ce. Hai. Bă! Acum tu te uiți și gata. Hai, grasule! Oh, ți s-a înfundat toaleta, sărac! Hai. Haide, mă! De ce mie, Doamne? De ce mie? Du-te, hai, du-te acasă. Ia pe asta, ia pe așa. Și gata, s-a terminat. Nivelul următor, nivelul ăsta e tare. Să vedeți ce amuzant e episodul ăsta. Dacă o să-mi iasă, să nu mă bată. La asta o să coboare jos? Da, coboară. Și la baie se duce. Aha, se duce. Știi de ce se duce? Mănâncă plăcintă și după aia se duce la baie. Să se radă. Acum ia la ce se gândește? La cuptor. Hai, ia toate elementele. Întâi pregătești sus, așteaptă să pleci și după aia ieși o mănâncă plăcintă. Ce nervat! Ia ole! Acum pregătește farsele. Hai că ai tot ce-ți trebuie. Așteaptă. Dacă pe unde vă urca? Pe aici sau pe aici? Vă urca pe aici? Stai exemplu. Nu. Hai, acum du-te la baie tu. Așteaptă. Acum, hai, pune-l să. Acum, ai uitat tabloul lui Mike sa. A săratat, asta-i. Oricum vă vedeți niște plante și mai bune. Hai, lasă acolo ele, intră în dulap.
Haideți să des tot. Acum 5 minute am filmat. Ia să vedeți. Acum să vedeți la baie, bă, Alex pune la... A, lasă aici, că acum se supără pe tablou. Și-a rupt spatele, sărăcuțul bătrân. Și-a rupt spatele. Are toaleta fundată. Bă, nenea bătrânul, o să fie ți-am fundat toaleta. Da, cu cel mai tare. Deci, hai să mărim pe el. Iar că nu era bătrânul. Știu că se termină nivelul. Ați văzut că păria cresc la sub braț? Ne simți și cum. Și gata, s-a terminat. Cântă la pian, ce frumos. Să fie mai dificil. Până acum am filmat 7 minute. Hai că ajunge, când facem 3 astea pe video. Pam, pam, pam. În levelul ăsta coboară în jos? Cam da, și Da, la plan. plan. De la baie va intra? Doar dacă trebuie să vomită. Și când va vomita, va ieși. Se va duce la baie. Când va vomita, se duce la acest nivel. Nu are nimic. Hai, pune și săpunul. Planta, ai grijă. Uite, bine că nu vine. Vezi, acum se întoarce la pian. În același timp. Dar cu știi ce e farsă? Trebuie să faci aia cu telefon. Dacă vrei să aprinzi mingea. Hai mă, hai, du-te sus în locul lui. În pianul lui. Și ai telefonul. Nesimțit, un are pic nesimțit. De-aia locuiește doar cu maică sa. Eu am uitat să iau să disertat, să fiu al naibii prost. Ce? Nu! Hai! Hai, schimbă mingea de fotbal. Schimbă-mă. Ai schimbat-o? Acum schimbai versurile, mă, la pian. Schimbai vers. După ce lovește mingea, unde se duce? Hai să vedem. Aici e floarea lui încuțită. La piciorul ăla, ia o mâncărime de picior, să că ești merge. Doamne, ce l-a făcut! Ați văzut la planta lui?
Hai că tu rămâi în bucătărie că nu mai vine. Hai să vedeți cât de foc. A dus bateria, lasă că mai putem și eu. Oricum, mai țin un nivelul ăsta. Mamă, țină cu mâna, pune mâna la cur. Ce acum? Mama, te înjură săracul om. Vezi, are schelete, are stele, are de toate aici. Înjură până de nu mai poate. Hai mă, nu vomiți odată. Acum, hai, repară WC-ul. Mamă, că s-a chinuit să vomite. Asta jumătate de oră să vomite. Știu. Acum am luat tot 11 minute. Lasă-te, după s-a terminat. Hai să ne la el. Gata, am terminat pentru astăzi. Așteaptă. Deci asta a fost și tot pentru astăzi. Nu uitați să lăsați un like dacă v-a plăcut. Coment dacă aveți să ne spuneți ceva. Și până data viitoare, sunt Alex. Eu sunt Andrei. Și asta a fost un episod din Alexandre joacă... Neighbor from Hell. Da, Neighbor from Hell. Pa! La revedere!